Salutare tuturor! Mi-am dat seama că nu am mai făcut de mult timp o tocăniță, așa că m-am gândit să vă prezint rețeta mea de tocăniță de cartofi cu ghebe. Într-o cratiță adăugați 50 de ml ulei din turte de măsline. Cei care nu țineți post puteți să adăugați și un cup de unt, deoarece va da un gust aparte tocăniței. Acum puneți la căli 2 cepe medii tăiate cu bulețe și o linguriță cu sare. Lăsați să se călească timp de 5 minute, amestecând din când în când cu o lingură de lemn. Pe urmă, adăugați 2 căței de usturoi tocați mărunt și 2 atei capia tăiați julien. Continuați călirea pentru timp de încă 5 minute. Acum puteți să adăugați o linguriță cu boia dulce și să o gătiți timp de 1 minut pentru a se accentua culoarea și aroma. În acest moment, adăugați 350 de grame de ghebe congelate, jumătate de linguriță cu piper negru măcinat și încă o linguriță cu sare. Așteptați 2 minute până se dezgheață ciupercile, pe urmă adăugați 5 cartofi medii tăiați wedges, acoperiți cu apă până să-i cuprindă și deasupra puneți câteva fire de cimbru proaspăt. Puneți capacul deasupra și lăsați să fiarbă cartofii timp de 15 minute. În acest moment, cartofii sunt aproape fierți, așadar puteți pune 200 de ml suc de roșii, de preferat de casă, și lăsați să mai fiarbă timp de 15 minute, fără capac pentru a se evapora lichidul și să se formeze sosul. La final, după ce am scos firele de cimbru, am adăugat o legătură de pătrunjel proaspăt tocat. Serviți tocănița caldă cu câțiva castraveți murați alături sau cum preferați voi. Dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să vă abonați la acest canal și să distribuiți filmulețul și prietenilor voștri. Eu am fost Claudiu Vaida și până data viitoare vă doresc toate cele bune!